Miercuri va fi cald în întreaga țară, iar în sud putem vorbi chiar despre vreme deosebit de caldă, cu temperaturi ce depășesc cu până la 12 grade normele climatologice ale perioadei. La amiază, termometrele vor indica până la 23 de grade Celsius în Giurgiu. Soarele predomină pe parcursul zilei și abia spre seară apar nori, însă condițiile pentru câțiva stropi de ploaie rămân reduse. Vântul se arată însă mai sprinten peste zi. Presiunea atmosferică este în scădere, ceea ce face ca instabilitatea atmosferică să se accentueze. Noaptea, mercurul din termometre va coborî până la 6 grade Celsius. Temperaturile din județ se prezintă astfel. Bolintin 23 de grade, Hotarele 19 grade, Comana, Mihăilești, Ghimpați 21 de grade Celsius, Izvoarele 19 grade Celsius și Giurgiu 23 de grade Celsius. Vântul va sufla cu 16 km pe oră dinspre vest. Presiunea atmosferică este de 760 mm coloane de mercur. Dunărea este în scădere 25-35 cm, iar cota probabilă este de 205 cm. Umiditatea este de 57%.